Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună mini tarte cu fructe congelate. Și nu uita, dacă eu pot să o fac, o poți face și tu. Dacă sunteți în căutarea unui desert distractiv și ușor, care va mulțumi cu siguranță pe toată lumea, nu mai căutați mai departe. Aceste mini tarte cu fructe congelate sunt modalitatea perfectă de a încheia o masă. Sunt făcute cu o crustă de patiserie cu unt, umplute cu cremă de vanilie și acoperite cu fructe congelate. Am hotărât să le facem cu fructe congelate deoarece sunt la îndemâna tuturor și le putem găsi pe toată durata anului. Aluatul de tartă de la zero este mai ușor decât ați crede. Cu doar câteva ingrediente și câțiva pași simpli, puteți face o crustă de patiserie delicioasă, puțin crocantă, care va fi baza perfectă pentru aproape orice umplutură de tartă dulce sau sărată. În plus, este o modalitate grozavă de a-ți impresiona prietenii și familia cu priceperea ta la copt. Începem să facem aluatul de mini tarte cu fructe congelate prin a pune untul la temperatura camerei într-un bol și îl mixăm cu o spatulă. Mai adăugăm zahăr pudră, sare și mixăm să se integreze în compoziție. Următorul pas, dragii mei, este să adăugăm ouăle și mixăm din nou până se încorporează bine. În continuare, vom adăuga făina și mixăm până aceasta se încorporează bine. Acum punem o hârtie de copt. Punem aluatul în formă de bilă pe el, după care acoperim cu o folie de plastic și întindem aluatul la aproximativ 4 mm grosime. După aceasta, dragii mei, băgăm la frigider aproximativ 30 de minute. În continuare ne apucăm să facem crema de vanilie și punem laptele într-o cratiță. Cel mai bine este să folosim lapte de 3,5% grăsime, îi va da un gust mult mai bogat. Următorul pas este să adăugăm esența de vanilie și punem pe foc la mediu. Atenție, nu lăsați să fiarbă complet. Când a început să fiarbă pe margini, îl luăm de pe foc. Acum luăm ouăle la temperatura camerei și separăm gălbenușurile de albușuri. Mai adăugăm zahărul și batem ouăle până acestea devin un galben deschis. Apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Și nu uita, dacă eu pot să o fac, o poți face și tu. În continuare, adăugăm amidonul de porumb și mixăm. Această pulbere albă extrasă din porumb este recomandată pentru folosirea în bucătărie, deoarece este foarte sănătoasă. Cu un conținut de 0% de gluten și cu o pondere de 349 calorii pe 100 de grame, amidonul de porumb este o sursă excelentă de glucoză și adjuvant al aparatului digestiv. Următorul pas este să umplem o ceșcuță cu lapte cald și în timp ce mixăm, turnăm puțin câte puțin peste ouă, ca să le aducem la o temperatură mai apropiată de cea a laptelui din oală. Facem acest lucru ca ouăle să nu se ardă. Acum turnăm și restul de lapte din oală și mixăm. În continuare, punem oala înapoi pe foc la mediu și amestecăm până aceasta se încheagă. După care, luăm de pe foc. Următorul pas este să adăugăm, dragilor, untul pentru a-i da o textură mai cremoasă și mixăm.
Acoperim cu o folie să nu facă crustă până terminăm de pregătit forma cu aluatul. Acum scoatem aluatul de la frigider. Și căutăm o formă rotundă care să fie același diametru cu forma de tarte. Decupăm forma doar pentru cele care le vom băga la cuptor. Restul de aluat îl băgăm înapoi la frigider. Următorul pas este să punem fiecare rotund în forma lui și apăsăm ușor cu degetele până ce aluatul iese puțin peste marginea formei. În continuare, punem untul în oală la foc mic și îl topim. Peste adăugăm fructele, zahărul și amestecăm până zahărul se topește, după care lăsăm să înceapă să fiarbă. Următorul pas este să adăugăm amidonul și amestecăm până combustiunea începe să se închege un pic. Dragilor, dacă crema de vanilie s-a întărit, luăm un tel și amestecăm bine. În continuare, umplem forma cu 2/3 cremă de vanilie. După care adăugăm și toppingul de fructe. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade, circa 20-25 de minute. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete.